Comisia Europeană le recomandă tuturor statelor membre extinderea vacanței școlare de iarnă sau cursuri online după sărbători ca soluție pentru răspândirea pandemiei de COVID-19. Cu mai multe detalii despre acest subiect vine colega mea Gabriela Del Pupo. Te ascultăm, Gabriela. Bun găsit, într-adevăr, reprezentanții Comisiei vorbesc despre o perioadă tampon între vacanța de iarnă și reîntoarcerea la școală. Aceștia recomandă statelor membre să precizeze o dată la care părinții și copiii, profesorii, să se întoarcă din vacanță, din călătoriile pe care le fac de Crăciun și Revelion, astfel încât să existe o perioadă de stat acasă înainte de întoarcerea la cursuri pentru a scădea riscul de infectare. Reprezentanții Comisiei au precizat faptul că nu vor să strice sărbătorile de iarnă, dar că trebuie luate anumite măsuri. De asemenea, spun aceștia că și la locul de muncă este valabilă această situație, această perioadă care trebuie impusă, dar au venit și cu precizări în ceea ce privește călătoriile cu avionul între țările care au același risc și aceeași situație epidemiologică, ca cei care călătoresc să nu fie puși în carantină când se deplasează dintr-o țară în alta. Deci ne așteptăm să existe o perioadă de o săptămână, poate chiar două, în care elevii și profesorii să facă aceste cursuri online sau să se întoarcă mai devreme, imediat după Revelion, din călătoriile pe care le-au făcut.